Hei, bine ai venit la ultimul meu video din acest an, sau mai bine zis YouTube Rewind 2021, așa că să-i dăm drumul play. Miță! Să fac spume dacă ești ceva. Poate nici. În următorul fel. Spre exemplu, musca. Musca este un element care nu aduce nicio atribută pozitivă nimănui. În momentul în care musca vine, se așează, depune, face numai împrăștie, numai dezastru face. Uitați-vă în ochii mei. Pe bune dacă nu dați opere. Poate nu. Băi, Petrișoara, ai niște cox? Nu știu, frate, ce e la cox, dar am găsit o grădină cu ceva super tare. Bag un blunt, mă prezi, mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la picată. Îmi face o muie până se... Dați de pură. Băi, țineți-vă nevestele în casă că m-am tuns. Sper că s-a înțeles, mă, da? Da, bravo! Am plecat tot din toamnă, pulă, că nu uite atâta! Nu iese din casolul, ești nebun! Trăiască berea în care ne-am născut. Trăiască berea, că tare ne-a durut. Foaie verde și olalea, fie pâinea și berea. Chiar aici în țara ta, tot o fură cineva. Foaie verde și olalea, fie pâinea și berea. Ei, muie! Ei, rapă în indian! Ei, m-o suna fratele meu de la Cluj și-o zic că ești tare în gură, băi, pulă, că ești moldovean, că ești șmecher, că ești băga mea și pula în gura ta. O casă rotativă pentru a-i face pe plac soției. Femeia voia o vedere diversificată. Ileno! Apasă pe buton! Oprește casa! Bă, nu! Ferească-mă să te mai loc! Un drog extrem de periculos face ravagii în rândul tinerilor din întreaga țară. Cunoscut printre consumatori drept zombie, substanța halucinogenă are efecte devastatoare și poate fi mortală încă de la prima doză. Deși imagini șocante. Fotografii și imagini video de pe Marte a venit momentul să auzim cum sună vântul pe suprafața planetei roșii. Hei, Mădălină, putu-ți Dumnezeu, mă! Hai, tu-ți Dumnezeu, mă, eu! Și mâine, tu-ți Dumnezeu! Cu ce mă râc tu-ți! Ce să vă zic, bă, să vă zic, bine ați venit? Bine ați venit, rău ați nimerit. Eu sunt capitanul Burci, am o pulă de 1 metru și o să vă cam fu pe toți. Lui. Păi unde suntem aici, mă, băga mea, ești pula în neamul vostru? După fotografii și imagini video de pe Marte a venit momentul să auzim cum sună vântul pe suprafața planetei roșii. Țineți de dictatorii ăștia, pe unde or fi? Să e, o fi un monstru, un fi, cine știe ce. Dacă vă întâlniți cu el pe aici, ce faceți? Dacă se dă la mine, mă dășulă. Ce faceți când sunteți deprimat dumneavoastră? Sparg pereți și geamuri. Luptător samurai netrebnic, agitând o sabie magică, veni să mi se opună! Înainte să se dea lovitura finală,
Așa de acasă că buc. Dacă așa nu știu că voi, așa nu știu că voi. Nu fac. Nu că. La apa. Nu mă aștept. Nu mă bibi. Poate ca. E bună, naturală, mă, vrei să gustați? Da, domne, cu cea mai mare... Ai 7 lei? Da. Nu te vorbești că e din Yucatan toată ziua. De unde? Yucatan. Dar asta e tequila, mă. Eu tot zic că e mexican. La ce te uiți prima dată când vezi o fată? Țețele. Alo pronto, sunt contactul, sunt loveaua, sunt băiatul, sunt mafiotul. Am plecat să colindăm, dom, să înălțăm. Când băieții nu s acasă, dom. Alo, bace Dumitru. Crapă lemnul cu lindicu. Ca să agați o fata trebuie să te duci la ea, să o iei detalii și să-i spui. Uite luna, uite farul, uite pula mea Camaro. Și aceasta a fost încercarea mea de a face un YouTube Rewind în 2021, varianta românească, mă rog, nu prea e românească, pentru că unele videouri nu prea sunt nici o română, dar asta este. Și ce să vă mai spun, un an nou fericit și ne vedem la parodia următoare. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.